Dar se filmează continuu, dar până asta se oprește. Filmează continuu. Nu la filmare se oprește. Se ia, controlat. Asta nu-i de calitate de la control mare, dar cel mai mare ca acum nu pare hai că mai nu e direct așa. Da, mă, vorbim de două lămbi diferite, nu vorbim de sensor clasic. Sensor simplu. Nu, simplu. Da, simplu, da. Dacă ne dai de la 5 mult, dacă l-am oprit, nu ai ce mai. Se dea de bun urmă de la. Nu, am dat, așa. Nu pentru 5. Ceva acasă. Nu, că de bun asta era. Da, nu are viteză al lui. Hai mai salvam ceva. Mai o săptămână nebună, mă? E focul, mă. Când înțepi lângă mi se pare că sta mai jos, așa, nu știu. Da. A luat. Nu, mă, nu știu că am făcut. Nu mai atunci joacă. Da. Hai, mă, dai ceva pentru informațiile că sau nu vedem. Asta, dacă așa o să faci faci la final. Așa vă vedem. Să vă stă și la final. La final faci așa? La final acolo să faci. Dacă vă duc de zile, ce cum a fost? Încă nu mai fie vorba. E vorba de schimb bărbucile. Ce nu știu. Dar cine a mai rămas în finală? Finalul e Marcovei. Lângă Marcovei. Cu tine. Cu tine. Cu Furlan. Cu tine, mă. Ce se poate aici? Ce se poate? E monolog. Tot proiectorul monolog. Și el este un monolog. Vedea cum ai ceva povestit. Se pare că... Terminat. Dar nu forța, mai drag. Nu forța. Nu? Bine, mă. Nu mai bine o lăsai așa la... Era mai copil. Nu știu pe o lună. Cosmine, dă-i o baie cu perdeaua. A fost. Acum, am tot. Ale! Hai, domnule! De aici mai găsesc și un tămpit. Dar dacă așa este, de ce să nu zic om? Și de mâncare, că n-am mâncare. De ce nu? N-ai exact de ceva de semn, de asta. Pui. Și am dat la toată lumea. Și am dat apă și semn. Bă, lasă. Mă, lăsați. Bă, mă luați la mișto, nu am... Nu. Deci, puteți nu are că am dat la toată lumea, imediat de la putere, că n-au la început, am dat apa și semn. Ecuația a cerut.
Eu personal și cu Alex am dat atât. Bine, da? Eu știam, eu personal nu trebuie. N-am ieșit ceva. Am mă las la mișcă. Aduceți, mă, sandwich-ul. Ale? Hai, mă, dă-i tot pe aia cu perdeaua, așa, cu reverul și gata. Nene, cupa, zic. Hai, cu mușcă fileu. Aici mă pune niște salamul cu cupa lui Alex. Hai, băi! Hai, copii, hai! Hai, în toți, păi se luau, mă, sandwich-ul. Da, mă, bun? Da? Ale! Let's go! Gata, ne vedem. Avem drumuri bune. A câștigat Lungu, Cosmin, finala de la Open.